Ei, salutare lume, eu sunt Puțel și ăsta e blocul 4. Cred că vă amintiți cine a văzut Q&A în partea 1, că de la Andrei m-a întrebat dacă o să fac serii cu anime. Am zis că mă mai gândesc, dar cine îmi dă un server sau o mapă, o să joc cu el. Cu mare plăcere, dar îmi dă o mapă bună să o caut și ca mă uit. Și asta a fost tot. Să nu uitați de like, coment și de subscribe. La revedere!